Chiar trebuie să port asta? Da, este prima ta zi de școală. Dar nu-mi place, mă strânge la gât. Stai că-l desface mama ta acum. Ce față ai, mitică. Ce uniformă ai, te căsătorești? Cred că tu ești cel care trebuie să se căsătorească și să plece de acasă. N-am avut noroc la fete. Dacă ești urât. Urâtă ești tu. Ai uitat că eu am avut 3 prieteni până acum? Ce? Sunt tatăl tău! Cum de nu știam de asta până acum? Mă refeream la 3 prieteni imaginari, tati. Aha, știam eu. Pe lângă că ești urât, mai ești și prostovan. Eu l-am mințit pe tati, că altfel s-ar fi supărat. Tati, ai auzit? Pedepsește-o! Ce să aud? Tocmai ce obținem ăștia upside, nu vezi? Voi niciodată nu vedeți cum e ea de fapt. Lasă, surioară, că te prind eu odată și o să vadă toată lumea cât de malefică ești. Mami! Şi! De ce țipi așa? Iulian, erai supărat-o? Stinge calculatorul acum! Este prima zi a lui mitică de școală și trebuie să arate impecabil, să nu ne facă de râs. Nu cred că are nicio șansă îmbrăcat așa. Așa e, mami? Nu, Iulian a fost îmbrăcat la fel în prima zi. Și uite, de asta nici măcar acum nu am eu prietenă. Nepoate, de ce m-am îmbrăcat așa? Te înrolezi în armată? Nu, merg la școală și este prima zi. Am emoții. Lasă-mă emoțiile. Trebuie să te duci pregătit. Dacă inamicul te miroase ca emoții, ești mâncat de viu. Nu vreau să fiu mâncat. Nu mai merg la școală. Uite ce prostie îți bagă tata în cap. Mitică, nu l-a ascultat. O să fii frumos în prima zi. Zici și tu, dragule, ceva. Da, da, o să fie foarte frumos. Dacă nu te bagă copiii capul în WC-ul sau când jucați fotbal, dacă nu te pune în poartă sau... Ce? Așa am fost eu în copilărie. Ai scăpat ușor. Să vezi în academie cum e când te dau afară gol în curtea școlii. Bunicul gol! N-aveam nevoie de imaginea asta în mintea mea. Niște joc. Eram tânăr și eram mai frumos decât toți de aici, băi. Hai, spune-le, dragă. Nu mai visa cu ochii deschiși. Culcă-te. Nu vreau să mi se întâmple ce li s-a întâmplat lor. Eu nu merg la școală. Te duci. Toți am fost la școală. O să fug de acasă. Da, exact. O să fugi până la școală. Mitică, dacă ai probleme la școală, doar spune-le de mine. Da? Și ce să le spun? Că ești malefică? Hei, eu încerc să te ajut aici. Tu doar spune-le numele meu și eu o să te las în pace. De unde să știe ceilalți colegi de tine când tu ești la grădiniță? Le-am răpit părinții. Ce? Am zis că am vorbit cu părinții, adică cu părinților. Zâmbește, dragule, să-ți fac o poză. Nu vreau. Zâmbește, acum. Așa, dragule, acum o să rămesc poza asta și o să o pun undeva să avem amintire. Ce crepe de crește puiul meu. Dragă, fă și mie o poză lângă fiul meu. Nu să mai muță, nu vreau să mai fac poze. E târziu, grăbește-te, hai că întârzi. Of, bine, sper să ne revedem cândva. Durează doar 4 ore școala, o să treacă imediat. Mitică? Da, Iulian? S-a adus cornul și laptele de la școală. Ce e ăla? Îți dau la școală în fiecare zi un pachetel. Și nu ar trebui să-l mănânc la școală? Nu, îl aduci acasă. Păi și dacă mi se face foame? Mănânc sandwich-ul din ghezdan. Laptele îl vreau eu. Ce faci cu el? Și noi ne întrebăm asta. Îl colecționează de ani de zile. Măi, copii, măi, voi nu știți cât de bun e laptele după ceva ani. Bun de făcut boli. Bun în război. Grenadă naturală, cum îi mai zic unii. Da, dacă le mănânci. Atunci se transformă în bombă lacrimogen. Of, bine, o să le aduc. Pa, familie. Pa. Să fii cu minte. Să ai grijă la mașini. Hai, mă, du-te, mă, să te-i fesă pe cap, să nu tragi curent. Succes, o să ai nevoie. Du-te și nu te mai întoarce. E spre binele tău, mitică. Ce-ai zis? Nimic, mami, drum bun, mitică. Nu mai vreau la școală. Dar ce s-a întâmplat, dragule? Păi, nu mai am aceiași prieteni. Tu nu aveai oricum prieteni. Nici măcar mitica nu mai e? Ba da, ea mai este. Hai că mâine merg eu cu tine și îți facem prieteni noi. Cred că vrei să o pierdă și pe mitica. Ce vrei să zici cu asta? Exact așa ai făcut și cu mine. Și uite-te unde sunt. Băi, e fitul. Uite-te cum comentează. Cred că nu mai simte durerea de la mătura mea. Ia, încinge una cu cureaua, hai. Dar eu nu îmi bat copiii. Hai mai repede că aduc mătura și îți dau una cu ea. Iulian, țipă. Ce? Țipă acum. Na, să o asculti pe mama ta data viitoare, na, ia durere, na, na, na. Stai, nu mai da, nu, doare. Vă văd, suntem în aceeași cameră. Las că am eu grijă de voi.
Care țipă, mă, așa? Nu mai poate omul să se odihnească de voi. Te dormeai pe front și acum te deranjează un țipăt amărât? Ce ai zis? Eu nu dormeam niciodată pe front. Mereu aveam un ochi deschis. Asta pentru că tu ai probleme și nu ți se închide un ochi. Nu e adevărat. Bunicule, ești așa de amuzant. Cred că ai uitat de mine. Nea, tu mi-aduci aminte de profesorul de la școală. Ah, frumos adică. Nu, e mort. Poftim? Am meritat cei 5 lei. Am și o ofertă mitică. 3 glume la 10 lei. Poate altă dată, dar a fost foarte bună. Mersi. Dragule, nu mai glumi așa despre profesori. Ei ne învață carte. Pe mine nu m-a învățat să fac cărți. Ce? Jucăm cărți? Eram cel mai tare la cacao în tinerețe. Macao vrei să zici, bunicule? Ce e ăla? Jocul de cărți de care ziceai. Nu știu nimic de Macao, dar cacao era mișto. Hai atunci să ne jucăm cacao. Cum e? Se împarte pachetul de cărți la câți jucători sunt și fiecare dă pe rând câte o carte. Care are cartea mai mare, le ia. La sfârșit, care are toate cărțile, câștigă. Asta se numește război. Ce? Suntem în război? Oh, nu se poate așa ceva. Hai cu tâncula, aduceți armele. Jocul, așa se numește. Ba nu, e cacao. Spune-le, dragă. Știți pe bunicul vostru de atâta timp și voi încă îl contraziceți? Știți că mereu crede că are dreptate. De ce se numește cacao? Pentru că pierzătorii primeau o palmă peste față cu cacao. Tată, vezi ce le zici copiilor? O palmă cu ce? Cu nimic, dragule. Zine cum am mai fost la școală. V-a pus să citiți? Nu știu să citesc, sunt prea mic. Așa este. Dar să scrieți? Nici măcar. Dar atunci ce ați făcut? Au frecat menta. Nu, că nu aveau mentă. E o expresie. Nu încerca să explici. Am stat și am vorbit despre 2 plus 2. Am fost singurul din clasă care a știut. Bravo, mitică, sunt mândră de tine. Cât fac fiule? Dar de ce le întrebi? Nici tu nu știi? Tatăl vostru nu trebuie să învețe ca să știe să deparazeze casa. Bine că știi tu, cloșca bătrână. Face ciorba bună. Ce? Cloșca bătrână face ciorba bună. Nu știți? Sunt demodate expresiile. Încearcă și tu ceva nou. Sau poate nu. Încetați cu cearta asta. Zine, mitică, cât fac 2 plus 2? 5 am zis. Ha, știam eu că știam bine. Cum mai, dragule, 5? Păi atât am zis și prof a zis că e bine. Bă, dar ce profesor e ăsta? De matematică. M-a ajutat sora mea. Nu e adevărat. Eu știu cât fac 2 plus 2. Cum nu? A zis că mă ajută ea la exerciții și mi-a dat o cască să-mi pun în ureche. Și când a întrebat profesorul 2 plus 2, eu am zis 5, că așa mi-a zis ea. Cineva cred că minte aici. Ia zi, cât fac 2 plus 2? 4. Logic. A, ești așa mică și deșteaptă. Mitică, de ce dai vina pe ea? Dar chiar așa a fost. Spune direct că nu știi, decât să minți. Nu e o rușine să nu știi. Uite-te la ei. E scorul 2 la 4, hai, încă un gol și se egalează, haide, dă-i! Să vezi ce mă răzbun. Dar ia stați, voi de unde știți că e 4? Uite, mitică, dacă îi dau 2 peste ceafălul taică-tu, câte țipe te auzi? Ah! Au! 2. Și acum, dacă îi dau 2 lui Iulian, câte auzi? Ah! Au! Tot 2. Deci atunci câte țipete au fost în total? 6. Vezi ce ușor? Cum 6? Unde ai auzit tu 6? Am crezut că ai dat și mine. Eu așa am simțit. Nu, că e greu cu tine, mamă. Explică-i tu. Mitică, fii atent aici. 2 pe față, 2 pe dos. Câte împletituri am făcut? 4. Wow, chiar ai reușit, mamă. Bravo. Deci, 2 împletituri cu 2 împletituri, câte împletituri fac? Un tricou? Nu mai, mitică. Eu fac un plovăr aici. Oh, se vede că sunteți din același neam. Cine vorbea? Hai, vezi că poate mă apuc să fac socotel cu 10. Îmi pare rău. Mitică? Da. Ține minte, orice întrebare include 2 plus 2, fac 4. Ai înțeles? Da, am înțeles. Orice ar fi, fac 4. Bravo, puiule. De-abia aștept să merg mâine la școală și să le zic. Păi, parcă nu-ți plăcea la școală. Cum? Că acum sunt deștept. Acolo e locul meu. Ce înseamnă deștept, mitică? Nu știu, dar l-am auzit și eu și sună bine. Așa, foarte deștept ești. Mulțumesc. Teme! Am mai auzit eu cuvântul ăsta undeva. Poate la școală? Ai ceva teme de făcut? A, da! Mi-a dat câteva exerciții de făcut. Primele tale teme o să te ajute Iulian. De ce eu? Am treabă, pune-l pe tata. Și eu am treabă, nu mă băga în asta. E ultima repriză. Îl ajut eu? Nu vreau, că îmi dai răspunsuri greșite și eu mă fac de râs. Te ajut eu, mitică, ia zi exercițiul ăla. Păi primul parcă era 2 plus 2. Hai că-l știi pe ăsta. A, da,
Fac 4. Bravo, puiul mami! Parcă eu îl ajutăm. Zi, Mintica, următorul exercițiu. Mai zicea ceva de Ana. Care Ana? Asta m-a întrebat și eu, dar mi-a zis că nu contează. A zis că Ana are 3 mere și mai ia încă 2 mere. Câte mere are Ana? A furat toate merele Ana asta. E simplu, Mitică. Imaginează-ți că ții 3 mere într-o mână. Păi, tata, nu pot, sunt prea mari. Doar imaginează-ți. Ah, bine. Acum eu îți mai dau încă 2 mere. Mulțumesc, mami. Cu plăcere. Câte mere ai tu acum în mână? Niciunul. Imaginează-ți, Mitică. Ah, da. Păi, 1, 2, 3 și cu 1, 2, 5 mere. Bravo, ăla e. Mere! Vreau și eu mere. Mitică, aruncă-mi un măr. Ține, bunicule. Mere invizibile. N-am mai mâncat unul de la întâlnirea cu bunica voastră. Eu eram pe planeta mea. Adică pe curtea mea. De pe fața de putus, de pe fața de putus. Mai e și alt exercițiu pe care să-l facem împreună? Da, mai era unul singur. Hai că-l facem și pe ăsta și dacă răspunzi corect, te las să mergi în parc. Yay! Și luăm înghețată? Dacă răspunzi corect, sigur. Ce bine! Ultimul exercițiu era 1 plus 2 plus 2 egal cu... Și ăsta e ușor. Așa e, tu m-ai învățat mai devreme. Bravo, puiule! Ia, zic cu voce tare! Fac 4. Ce? Nu e corect. Cum nu? Tu mi-ai spus mai devreme. Mereu când văd 2 plus 2, răspunsul este că fac 4. Da, așa ai zis. Eram de față. Eu nu mă bag când e vorba de matematică, dar se pare că Mitica are dreptate. Cred. Dar nu la... 4! Fac 4! Ce teme ușoare! Dar și în lumea mea fac 4. Matematica e altfel acolo. Nu e corect, deci nu primești înghețată. E 4, mami. Până și tu crezi asta? Gândește-te. Când plecăm de acasă, tu pleci cu tati, iar eu plec cu Mitica. Deci, 4. Ai uitat de Iulian? Nu, voi uitați mereu de el. Deci, în loc să plecăm toți 5, noi plecăm 2 plus 2 plus 1, adică 4. Da, dar... înghețată! Am decis să mergem într-o excursie împreună ca familia! Dar de ce ai vrea să plecăm în excursie? Casa asta este plină de gândași. Uitați, copii, trageți aer în piept să vedeți aer curat. Aici miroase ca în camera lui Iulian. Nu te gași, unde?